Eu vreau să spun că aici, în punga aceasta, am Gigea Măimăi, ca să spun așa. Gigea Măimăi de la Flamingo Vet, adică de la două fete minunate pe care le-am cunoscut, cred că acum un an, nu? Da. Tot Fetele fac parte și din gașca Moto Soul Sister, niște fete pe care eu practic le-am visat la un moment dat, pentru că vroiam să văd, venind pe alea adăpostului, niște gagici mișto pe motociclete. Și ele au venit, iar acum am primit și acest Gigea Măimăi. Când spun Gigea Măimăi, vreau să subliniez că acest produs este extrem de important într-un adăpost și ne salvează viața din toate punctele de vedere, pentru că el este și foarte costisitor. Deci mulțumesc din suflet. Și tot dragă. Da. Și aș vrea să mai veniți la noi. Venim. Da. Venim și repet, Venim chiar că prea venim să mișto ajutăm aici. și Da. ca medici Da. și nu Da, numai da, ca da. participanți Da. la distracție.